Slavă lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2, Dumnezeu să te binecuvinteze. Cred că ai înțeles, deși suntem în război non-stop cu întuneric, acel război nu are totdeauna aceeași intensitate. Există, de exemplu, un Daniel 6 și 4, unde zice, atunci capetenile și dregătorii s-au adunat și au complotat pentru caderea lui Daniel. Până atunci, nici nu erau prietenii lui, dar văzând că împăratul se gândea să-l pună peste toată împărăția, au zis, nu, trebuie să ne mobilizăm. La fel vedem când poporul Israel este în Egipt, vine un alt faraon și când vede cât de mult se multiplică israelit, se întâlnesc și zic, nu, hai să fim înțelepți vis-a-vis de ei. Deci există momente unde intensitatea bătăliei se ridică și nu poți să continui când vezi anumite fenomene care ți arată că în cazul tău bătălia se intensifică, nu poți să continui să te rogi cum te rugai înainte. Trebuie și intensitatea rugăciunea ta sau ceea ce faci tu să se ridice. În fine, mă întorc la capitolul 12. La versetul, vreau să mă întorc la versetul 11, când l-au întrebat pe Daniel. Dar înainte de asta, dacă tot vorbim despre intensificarea vieții de rugăciune, de aceea sunt momente unde trebuie să ai, de exemplu, 40 de zile de zidirea unui altar de închinare. De ce vorbesc despre 40 de zile acum? Pentru că cu ajutorul lui Dumnezeu voi anunța curând următoarea de curând. O să avem pentru anul ăsta, n-am avut până acum, 40 de zile de zidirea unui altar. Despre ce este vorba? Cred că o să iau o proteină pentru a explica pentru cei care sunt noi și apoi cei care sunteți interesați și nu sunteți în grupul de zidire unui altar de închinare, puteți intra în acel grup. E un grup silențios, nu este un grup unde se postează în fiecare zi. De fapt, de anul trecut n-am mai postat nimic. E efectiv doar pentru această perioadă de 40 de zile. Dar de ce, de exemplu, să ai 40 de zile mai intens de rugăciune? Pentru că fără un efort deosebit, fără un extra efort, n-ai cum să mergi la o altă etapă din punct de vedere spiritual. Este o lege. Deci, dacă vrei să crești, trebuie să înțelegi când momentul vine să treci la un alt nivel, ai nevoie de un extra efort. Adică va trebui să faci ceva ieșit din comun. Și ca să reușești să faci acel lucru ieșit din comun, ar fi bine să fii pregătit. Făcând chiar ceva ieșit din comun. Când copiii lui Israel trebuia să, prima generație care a ieșit din Egipt, când trebuia să treacă la următoarea etapă, să intre în Canaan, au avut nevoie de un extra efort de credință, să crede că Dumnezeu le va da țara, chiar dacă sunt uriași sau popoare mai puternice decât ei care locuiau acolo. Trebuia acel extra efort. Dar n-au fost pregătiți. Așa că nu au putut să intre în cealaltă etapă, Canaan. Au murit în pustie și cealaltă generație a intrat, în afară de Iosua și Caleb. Deci orice tranziție
cere un efort. De aceea, de exemplu, Domnul Iisus, bine, pot să zic și Domnul Iisus, când vine tranziția unde El va pleca și ucenici vor prelua, le spune, rugați-vă. Până atunci se ridica El, mergea și se ruga și nu îi trezea, le lăsa să doarmă. Dar când a venit acel moment de tranziție, trebuia un efort extra, le spune, vegheați, rugați-vă. Deși El se departează, se ruga singur, dar acolo zice, rugați-vă. Deci aș vrea să înțelegi, orice moment de tranziție, de trece la un alt nivel, va cere de la tine mai mult. Și dacă nu ești gata să faci ceva extra, cum ar fi 40 de zile, s-ar putea să ratezi tranziția. Și să te duci o perioadă să mai rătăcești la nivelul unde ești. Pentru că atunci când a venit momentul de tranziție, n-ai vrut să faci niciun efort extra. În fiecare zi, la aceeași oră, să te închini lui Dumnezeu timp de oră, pentru că despre asta e vorba 40 de zile, de zidirea unui altar. Între ora 11 și 6 dimineața, alegi ora și în acea oră, fiecare noapte, nu te rogi, îl lauzi pe Dumnezeu doar. Acum o să facem, mai și adaptăm. Jumătate de oră lauzi, jumătate de oră sau 40 lauzi și 20 de minute mijlocești. Din nou, nu e pentru tine, e pentru Dumnezeu și lucrarea lui Dumnezeu. Și cere un efort în fiecare. Deja efortul este în fiecare zi să te prezinți la aceeași oră. Apoi să faci asta nu o săptămână, 40 de zile. Plus mai adaugi ceva, adaugi postul, da, o să fie și post. Domnul Iisus a zis, vor veni zilele când mirele va fi luat, atunci vor posti. Noi suntem în zilele respective. Deci trebuie să postim. Trebuia să te naști în vremea Domnului Iisus, dacă nu vrei să postești. Dacă te-ai născut în vremea asta, mai trebuie și să ținem post, da? Bine, nu o să fie un post de 24-24, să fie un post până la ora 6, 6 seara. Seara poți să mănânci, dar ziua nu mâncăm. Dar deja încep să vă pregătesc. Cei care ați făcut deja știți despre ce e vorba, e doar o reamintire. Pentru cei care sunt noi, încerc să explic de ce am face așa ceva. Pentru că orice tranziție, orice trecere de la alt nivel, va cere de la tine un extra efort. De aceea este important în disciplina ta spirituală să te disciplinezi și la momente intense de rugăciune. Cum ar fi maraton de rugăciune. Maraton de 12 ore. Maraton de 24 de ore. Maraton de 48 de ore. Maraton de 72 de ore. Ce-ți spun acum? Nu e ceea ce visez. E ceea ce se întâmplă în anumite locuri. Da? Deci nu e un vis, nu este aș vrea să se întâmple. Nu, se întâmplă deja în anumite locuri. Visez să se întâmplă și în mai multe locuri. Da, asta e vis, o dorință. Dar să știi că până la 72 se întâmplă. Unde vezi oamenii și tu zici, nu mănâncă, nu merg la toaletă. Ba da, mănâncă. După 6. Nu merg la toaletă. Ba da, se duc la toaletă. Apoi se întorc și revin la rugăciune. Pe nu dorm. Ba da, dorm 2-3 ore, 4 pe noapte. Se întorc la rugăciune. Dar non-stop. În locul respectiv, oamenii doar se roagă. Non-stop, maraton. Este important să fii antrenat. Că atunci când vezi că este un moment de intensitate împotriva ta, adunare împotriva ta,
e mai intens. Știi și tu să intri într-un maraton de rugăciune. Știi și tu să fii ca Mardoheu. Acum nu o să mâncăm. Îmi rup hainele. Ester îmi dă noi haine, nu le vreau. Nu e momentul să port haine frumoase. Pentru că atacul împotriva noastră este intens. Trebuie și eu să răspund intens. În smerenie și post. Da? Dar am pornit de la un gând este că acele lucruri intense care le putem face, când le facem și când ne ridicăm la un anumit nivel, putem provoca mobilizarea unor forțe care se vor mobiliza pentru a ne opri. Continuăm mâine. Dumnezeu să te binecuvinteze.